Bună ziua și bine v-am găsit! Eu sunt Vasile Doru Marineanu, psiholog clinician și psihoterapeut, reprezentant național al Colegiului Psihologilor din România și membru în Comitetul Permanent al EFPA pentru psihologie în caz de dezastre, crize și traume. Acest material video conține câteva principii ale psihologiei aplicate în situații de criză care țin cont de ghidurile de bune practici bazate pe dovezi științifice care și-au dovedit utilitatea practică în teren. Totodată, acest material reflectă recomandările EFPA în furnizarea suportului psihologic de primă linie asigurat clienților sau pacienților noștri, precum și persoanelor obișnuite pentru a face față eventualelor probleme psihocomportamentale în contextul pandemiei de coronavirus. Pentru restabilirea funcționalității adaptative, beneficiarii serviciilor noastre psihologice ar trebui consiliați să-și stabilească obiective de viață cu ajutorul cărora să deturneze o parte din energia consumată cu îngrijorările excesive sau anxietatea neproductivă către lucruri mai utile, cum ar fi rezolvarea unor probleme de viață amânate sau către îndeplinirea unor scopuri mai largi de dezvoltare personală. Mai simplu spus, acest lucru înseamnă să își stabilească și să respecte anumite rutine zilnice, să rămână activ, păstrând contactele sociale, deoarece suportul social reprezintă unul dintre factorii importanți de reziliență. Menținerea contactelor sociale și împărtășirea informațiilor utile din surse guvernamentale de încredere de la distanță, prin telefon și social media, pot încuraja o stare de normalitate, deoarece suportul social reprezintă, așa cum știm, o resursă valoroasă pentru împărtășirea sentimentelor și pentru diminuarea stresului. Părinții pot ajuta de asemenea la reducerea distresului prin implicarea copiilor în activitățile rutiniere din programul zilnic. Amintiți-vă că în această perioadă copiii vor observa comportamentele și reacțiile părinților, precum și modul în care aceștia își gestionează propriile emoții. Așadar, în principiu se recomandă o evaluare a comportamentului și a aspectului general al persoanei aflate în criză prin solicitare de informații suplimentare. Încurajați oamenii să solicite ajutor suplimentar. Persoanele care se confruntă cu o stare de nervozitate copleșitoare, cu o tristețe persistentă sau cu alte reacții prelungite care le afectează în mod negativ performanța sau relațiile interpersonale, ar trebui să consulte un specialist în domeniul sănătății mentale, în cele din urmă inclusiv în unitățile de primiri urgențe. Trebuie menționat în mod foarte clar că majoritatea persoanelor, inclusiv în contextul crizei generate de pandemia coronavirus, nu necesită stabilizare emoțională. Sigur, este de așteptat să existe uneori exprimări ale unor emoții puternice, dar acestea nu reprezintă prin ele însele semne ale unei intervenții suplimentare sau ale necesității unei intervenții suplimentare, dincolo de contactul suportiv obișnuit pe care îl oferim. Atunci când persoana necesită stabilizare, este bine să rezolvăm preocuparea stringentă a persoanei în loc să o convingem neapărat să se calmeze sau, să se simtă în siguranță. Dacă persoana pare să fie extrem de agitată, ar fi bine să-i cerem să ne asculte sau să ne privească dacă este posibil un contact vizual. Încercați să aflați dacă știe cine este, unde se află și ce s-a întâmplat cu acea persoană. Cereți-i să vă descrie împrejurimile, să spună unde se află. În cazul în care stabilizarea vizează un grup mic de persoane, de exemplu familie sau un grup de copii, etc., putem aplica o tehnică de diffusing centrată pe normalizarea reacțiilor. Dacă niciunul dintre demersurile menționate anterior pare să nu funcționeze, adică să calmeze persoana, atunci putem folosi ca tehnici avansate de stabilizare o tehnică de tip grounding, cunoscută și sub denumirea de ancorare în prezent. Acordarea eficientă a serviciilor psihologice înseamnă, dincolo de aspectele tehnice privind comunicarea și stabilizarea emoțională, să fim conștienți de categoriile de populație expuse riscului și să fim sensibili la aspectele culturale și de diversitate. Deoarece prevalența expunerii la o traumă anterioară poate fi mai mare în rândul persoanelor aparținând unor categorii de populație dezavantajate din punct de vedere economic, comunitățile minoritare și marginalizate pot avea rate mai mari de probleme de sănătate mentală. De aceea, neîncrederea, stigmatizarea, teama, lipsa de cunoștințe cu privire la serviciile de ajutor disponibile reprezintă bariere importante în direcționarea, furnizarea și primirea de servicii pentru aceste categorii de populație. Sensibilitatea la aspectele culturale și la diversitatea etnică, de gen, religioasă și de limbă, este așadar centrală în acordarea primului ajutor psihologic și importantă atât în eforturile de a depăși barierele de comunicare, cât și în furnizarea serviciului propriu-zis. A contribui la menținerea sau restabilirea obiceiurilor, tradițiilor, ritualurilor, structurii familiale, a rolurilor de gen și a legăturilor sociale se poate dovedi un lucru important când ajutăm persoanele afectate. Pentru a menține un standard profesional adecvat, vă vom ține la curent cu măsurile luate în cadrul Comitetului EFPA pentru
psihologie în caz de dezastre, crize și traume, în cadrul Colegiului Psihologilor din România, precum și în cadrul altor organizații profesionale pentru managementul crizei actuale, iar pe măsură ce vom intra în posesia unor noi informații, vom elabora noi ghiduri relevante pentru practica psihologică.